Manager, pe manager by Chris, că vă zic dacă vreți aici tot ceea ce am de zis. Pe bune, dragilor, chiar o dăm pe bune, că ea e fondator printr-o altă regiune, că e și prin Spania, Italia, e și pe la România, totul în viață e belea. Ca să înțeleagă toată lumea ce vreau ca să zic, vreți în agenție? Apăsați și voi pe link, deoarece cred că îl are acolo în bio. Și la rapoarte o să le ziceți adio, pentru că fetița vi le rezolvă, le bagă în apă ca pe pastilă și le dizolvă. Și după aia poate că le aruncă. Ce să zic, că deja ea e super cunoscută. Oh, tot ce facem noi e fiță. Tu ai de o codiță, eu am numai o codiță. Dragilor, că vin o dau de la început, te trag de codițe spre mine, doar așa să te sărute. Che pasa, avem o mănușe, te asigur de asta. Avem și provocare, adică avem ori 3. Haide acum să sărim pe ea toți oamenii mei, să vedem doar dacă mai reușim. Vă mulțumesc tuturor, o dăm așa divin până la leșin sau până la epuizare. Vine Traian Carlos pe la mine, care e binecuvântare pentru toată lumea care e prezentă, bătată. Zic dă-te bune, dragilor, gagicuța e drăguță și m-am mânecat când am văzut că are o lebăduță. Eu hai să vedem dacă o batem pe managera de la TikTok, care vrea să ne rupă, că are și ea oameni acolo, cred că are vreo stiu. Câteodată zic cu unii de ce sunt în portocaliu îmbrăcat, în portocaliu cu negru, să vadă toată lumea că ăsta mi-e swag-ul. De dușmani o să se aleagă jegul. Uite că formăm întregul. Face Traian Carlos, că niciodată în viață știi bine că n-o dau la întors, pentru că mie îmi place tare rima.